Până atunci însă, Mihai Alexandru, bun venit, tu ești cel care are grijă de... Angela Ioana Gheorghiu. La microfon, te rog. Angela Ioana Gheorghiu. Face parte din pepiniera ta. Din Alma-i pepiniera, vreau să spun că se vede, mă miram acum, mă uitam cu bucurie și... cum să spun, cu admirație, cum a crescut de frumos Angela. Ea e în clasa 6-a, de cât mine aproape la înălțime. Vai de mine, numai în clasa 6-a ești, Angela? Da. Să crești mare. Pe de altă parte, pentru că e absolut grozav. Tatăl este Ștefan Gheorghiu de la Acreditam, o familie foarte bună, aplecată către muzică. Mihai Alexandru este din nou la Eurovision împreună cu Cezar Oatu. El a câștigat cu Nicola locul 10 pentru România în 2002, după care Ilinca și Alex Florea cu Iodlerul celebru, tot așa, Mihai, cu Cezar... Da, acum 19 ani cu Nicola, locul 10 în 2003 la Eurovision la Riga, un loc onorabil, zic eu, pentru România. În 2017 cu Ilinca și Alex Florea, locul 7, un loc foarte bun pentru noi. Și anul ăsta îmi încerc norocul, ne încercăm norocul eu și cu Cezar Oatu în selecția noastră națională. De-abia am început selecția, suntem în concurs, pe 12 este semifinala. Cezar Oatu vine săptămâna viitoare la noi, poate vorbim și atunci. Exact. Două vorbe despre iubitul nostru prieten comun, Horia Moculescu. Vreau să spun că am vorbit acum câteva zile cu el și de câte ori vorbesc cu el, se simte foarte bine. Mi-a spus, Mihai, eu n-am nicio problemă dacă mă mișc. Dacă stau pe loc, mă simt nemaipomenit. Așa e. Are niște aparate pe care și le-a cumpărat, au costat o grămadă de bani pentru oxigen. Dar tonusul era foarte bun. Adică vreau să spun că mai mult am râs la telefon decât să zicem că e o dramă. Mihai, îți mulțumesc foarte mult pentru recomandare și pentru vizită. Ne mai vedem cu Mihai și povestim cu el cu Cezar Oatu.